Ai simțit vreodată că nu te mai recunoști? Sau te-ai întrebat, oare mai există și altceva? Poate că viața ta e un haos și te gândești, cum aș putea să știu cine sunt eu și care este scopul meu în această lume? Îl cauți pe Dumnezeu într-un mod profund și dorești să afli cine ești în ochii Lui. Sau poate vrei să înțelegi neliniștea pe care o simți în lăuntrul tău. Te regăsești în vreuna din aceste situații? Dacă da, te afli în locul potrivit. Îți urăm bun venit într-o experiență fantastică, Ascultă viața mea. O călătorie interesantă în cunoașterea lui Dumnezeu și a modului unic în care El te-a creat. Ascultă viața mea te ajută să redescoperi povestea vieții tale, într-un mod secvențial, folosind indicii vizuale. În acest set vei găsi 8 hărți care te vor ghida să analizezi capitolele din trecutul tău pentru a afla cine ești tu și care este destinul tău în această lume. De asemenea, vei găsi planuri care te vor ajuta să fii atent la viața ta, să-L recunoști pe Dumnezeu de-a lungul drumului și să-i răspunzi. Ai o singură viață. Trăiește conștient, trăiește bine, ascultă viața ta.